cei care sunt sarea și piperul programului nostru, Floara și Gheorghe! Păi da, păi da. Gheorghe! Gheorghe! Hai mă, vină cu amă! Gata? Gata, s-a rezolvat, firar el să fie. Păi ce credea? Unde e? În cuptor. Păi de ce l-ai băgat în cuptor? Ia-te așa să-l țin o leacă la solar. Păi fac friptură din el. Păi bine, fă nu se supără țugurlan, că faci friptură din gâscanul lui. Din gâscanul lui? Tiranului! Firar el să fie. Nu-l mai da fără lui pe țugurlan, ce-ai? Nu pe țugurlan, pe gâscan. Lasă că-i scot eu un fumureala din capul ăla lui. L-am băgat la 270 de grade, 3 ore îl țu. Fă, ce curajoasă ai fost, Floară, domn! Cum ai putut tu să te iei la bătaie cu Rasputin, cu gâscan? Bă, ăsta nu-i Rasputin, mă. Ăsta e Vladimir Putin. Reîncarnat! Așa? Eu gâscan ca asta n-am văzut de când mama m-a făcut, mă. Mușcă la Rambo de 2 luni de zile, mușcă din el, mă, în fiecare zi. Așa, ai dreptat. Și vorba aia, Rambo e câine lup, curcit cu ciobănesc, carpatin, floridita, mai namila. Îl mânca gâscanul Rasputin, dă viu, îl mânca. Așa e. Tremura Rambo în fața lui, mă. Știu. A plecat săracul, de nebun a fugit. L-a văzut Minodora în satul vecin, stătea îmbrățișat cu Motan în stația de maxi-taxi. Păi ce căuta în stația de maxi-taxi? Păi aștepta rata de Italia, că a zis că vrea să emigreze. S-a ciuat cu Motanul ăla. Cum ai putut să ai asemenea curaj, Floră? Nu vine să cred! Nu vine să cred! Nici eu. N-a avut să-i. De unde să am curaj? Hai de capul meu. Dar am văzut aseară filmul ăla cu Angelina Jolie, Lara Copt. Copt? Păi nu s-a copt, că abia l-ai băgat în cuptor. Unde să-l bagi? Nu mă, Lara Copt, o chema pe ea în film. Mamă, și dacă nu s-a bătut? S-a bătut arși și ce-a făcut pe toți. Mă, și erau bărbați numai unul și unul din aia înalți, frumoși, bine făcuți. Și mi-am zis, păi asta, s-a luptat cu atâția singură și eu nu sunt în stare să-i fac față lui Rasputin? Bravo, Flor, bravo, Flor! Și fii atent, mi-am pus costumul de apicultor al Mariții, mama albinelor. Așa? Mi-am luat într-o mână un retevei și în cealaltă un spray. De ce? De ochi. De ochi? Da. Păi noi avem doar spray de muște. Spray de muște, de muște, de să dat... De... Și ai plecat la război! Și am plecat la război, mă, și când am intrat pe poartă și am dat un jet de spray de intimidare de gâscan. Țugurlan că a leșinat. A crezut că au invadat-o marțienii. Și am vorbit și în rusește să-l intimidez pe Rasputin. Da, păi da, tu știi limba rusă, că ai făcut la școală. Păi da, am făcut, dar ce, mai țineam în minte ceva? Păi și atunci ce ai spus? Caneați film! Caneați film! Da, vai, Rasputin! Nu băhăzi! Nu zai, Rasputin, Vladimir Putin! O ce ciorie! Da, vai, Putin! Ce-a făcut? Bravo, Flor! Domnul! Ce frumos! Da. Tu vorbești bine rusește, fă! Da. Și gâscanul ce-a făcut? Gâscanul? Vorbești ca aia, exact ca balerina, ca plișețca aia. Nu e rusoaica aia? Băi, aia nu vorbea, aia dansa. Păi dansa, da, dansa în limba rusă. Păi da. Bă, și gâscanul, când m-a văzut, eu cred că a damblagit pe loc. Sau a făcut infarct sau atac cerebral. Bă, a căzut în picioare exact ca soldatul necunoscut de la Plevna. Săracul. Da, și am dat și 2 ore TV de siguranță. Să văd dacă mai mișcă. Nu mai mișca deloc. Așa că l-a luat repede în spinare și îl băgai în cuptor. Să nu miști! Friptura de gâscan tiran. Asta mănânci de Paștele ăsta. Miroase bine. Păi da. Tu l-ai curățat pe Rasputin când l-ai băgat în cuptor? Miroase ars. L-am curățat, mă, de lungul lui, ți-am zis că nu mai mișca când l-am băgat în casă.
Nu văd dacă l-ai curățat de pene, l-ai băgat îmbrăcat așa în cuptor. Păi bine, pe Floră. Păi tu nu ești Lara Copt aia. Tu ești Inchiziția, l-ai ars păruca pe Giordano Bruno. Pardon, a fost o surpriză pentru tine. Da? Găscat la cuptor, în crustă de pene. Bine, te fă, lasă-mă, mai bine, mulțumim!